le urăște? Numai aici în gândire, mai departe. Picioare care de repede, dar martorul mincinos care spune, ăla numai minciun va spune. Și în final, cei ce stârnesc, o fi adevărat. Da, dragilor. Lucru care răvurește Domnul. Și am zis, Doamne, de ce se împetrește inima noastră? Inima omului, din aceste motive. Că nu le vedem grave. Doresc cu ajutorul Domnului că astăzi Domnul să ne binecuvinteze, să începem de la lucrurile mărunte spre cele mari. Nu spre cele mari și apoi cele mărunte. Noi am învățat greșit, este fraților. Cele mici care sunt atât de grave și strică viile în floare. Mă rog Domnul să ne ajute să veghem, să luăm aminte, să nu ni se împetrească inima prin înșelăciunea păcatului. Asta nu e grav, frate. Cealaltă nu e gravă. Sunt foarte grave. Și în inima mea și în inima voastră este împărăția lui Dumnezeu. Și acolo Hristos e cu mine, cu noi. Nu uitați imaginea care v-a dat spre final. Fratele Țon spunea și mi-a plăcut, ascultam o predică de lui zilele acestea. Întotdeauna în dreapta ta este Dumnezeu și în stânga este diavolul. Da sau nu? Și eu sunt în mijloc. Acum, dacă spuneam de carismatici de extremă, când vorbesc de aceste duhuri, eu le spun, veniți mai spre centru, ca să ajungeți la adevăr. Iar noi, pocăiții, evanghelici, să ne mutăm de la extrema cealaltă, tot spre centru. Este, frații mei, să păstrăm echilibru. Să nu credeți că nu sunteți atacat. Să știți că ori de câte ori vă certați, e un duh de ceartă. Ori de câte ori faceți probleme între frații, este un duh care vă călăuzește. Ori de câte ori bârfiți, este un duh de bârfă. Ori de câte ori clevetiți, ori de câte ori te mândești și nu vrei să te smerești, e un duh de mândrie. Și dacă ea te stăpânește, îți împietrește inima și cuvântul lui Dumnezeu pentru tine nu mai poate să lucreze. Domnul să ne ajute, să ne alegim tare mult de Domnul, să ne pocăim în această zi și inima noastră, să fie o inimă de carne, unde cuvântul Domnului pus în inima noastră ne va ajuta să avem o inimă credincioasă până la capăt. Asta e rugăciunea mea de fiecare zi. Doamne, dă-mi o inimă credincioasă și o minte sănătoasă. Amin. Amin.